să le iau și pe nea puțin în cadru. Să le iau puțin în cadru. Fă-ți telefonul pentru postul. Pentru că mă rog de tare puțin. Muzicuța unde e? Tacat? Oooo, să rămână! La vete la mulți ani de ziua! La mulți ani la vete! Nu mi-e ziua, pleacă de timpul. Pe ce ești de veta? Sunt atâta de mine. Te cere în căsătorie. Nu mă supăra, că sunt bolnavă și n-ai ce să... Păi de-ai nu mărcurică. Ce ziua lui? Sunt mărcurică gâine. Aia nu. Bă... Ce-ar draci, ai drac, mă, cum m-am văzut. Ea n-ai o udânți, dacă nu cum o să ne ia. Ca pe tu gașe, pentru că mă gheau de fie. Că vreau mai vrea ceva, dar vei pac cu asta. Ia că dracu, că la că dau mie. Lasă-mă, Doamne, să mor. Lasă-mă, Doamne, să Nu mor. scău acum, dau de... Pe coridor, Hai mai ieși acolo afară, te joc afară cu... Nu capul meu. Lasă-mă, lasă-mă, Doamne, mă lasă. Lasă-mă, Doamne, mă lasă. Unde e o mireasă frumoasă. Bărbatul dus de acasă. Bine, rege.Une mândră, unde te duci, măi? Une mândră, unde te duci, unde te vei papuci, unde te vei papuci. Pleacă mai mai lumina, ui, lasă-mă. Bă, ești la porcă, te ia dracu, vreau cu de spalul bă. Marșa, mă! Hai, dracu, ca mea, te-a bagi jocul.